Bună dimineața, stimați colegi! Bună dimineața, domnul Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Sper că sunteți bine cu toată lumea și avem o nouă săptămână plină de evenimente și acțiuni. Dar nu pot să nu încep tradițional cu ce am văzut ieri. Doamne, cât îi mai răbdăm pe oamenii buni? Când sunteți întrebați de transparență, rog să nu fie ca cea pe care am urmărit-o ieri noaptea la președinția Republicii Moldova. Așa, noaptea, prin întuneric, ne decid soarta. Despre transparență am văzut în chat-urile și mesajele ministrului de Justiție, care, apropo, trebuia deja să-și dea demisia, alături de doamna procuroară anticorupție. Da? Chiar dacă dumnei pretinde că nu ar putea să fie totul real din acele înscrieri și acele mesaje, după ce au preluat abuziv ca în unele state din Africa Serviciul de Informații și Securitate, Procuratura Generală, Centrul Național Anticorupție, Teleradio Moldova, vedem că fiica finanțatorului PAS, cu accent extraordinar de peste ocean, de fapt, a fost numită în funcție printr-o gravă încălcare a legislației, un trafic de influențe și cu abuz în serviciu. Asta înseamnă că orice dosare pe care le intentează ei astăzi, deci nu pot fi decât în mare măsură comenzi politice pe care le face Partidul Acțiune și Solidaritate în adresa unor sau altora. Nici până în ziua de astăzi n-am mai reușit să aflăm nimic din dosarele de rezonanță de corupție. Schemele, așa cum funcționeau, așa și funcționează. Scheme s-au adăugat la gaz, la energie electrică și la multe altele, ceea ce ne vizează direct în fiecare zi, pe fiecare dintre noi. Și în special municipiul Chișinău, pentru că această povară este pusă pe seama cetățenilor și a instituțiilor. Cred că cel mai corect lucru ar fi fost să-și dea demisia și dacă da, pretinde că este corectă și onestă, să participe din nou la un concurs pe care să-l vedem cu toții, să fie unul deschis. Asta este mesajul, doamna procuror anticorupție, ca să nu vorbesc de celelalte. Tot ieri am aflat, noi știam, dar am aflat cum, de fapt, se decid lucrurile. Că noaptea se decid ca hoții, asta am vorbit, nu e prima dată, dar faptul că doamna președinte, când este comod și când nu este comod, va dă vina pe guvern, va pe parlament, va pe forțele obscure, va pe baba de la Itulia și tot așa mai departe. De fapt, am văzut cum se iau deciziile și unde se iau deciziile, odată în plus, ca să nu-și creeze nimeni nicio iluzie. Iar toți pilonii pe care a venit PAS să ne împărtășească pro-europenești, de fapt, sunt un bluff și cel mai grav este o simulare și mai grav este o tâmpire a întregii populații. Am văzut trafic de influențe, măsluirea concursurilor, corupții la scară, abuz în serviciu și toate acestea. De la cei care au venit să lupte cu asta. Bun. Atâta ipocrizie am văzut la ședința guvernului, că fac ședința cu lumina deconectată. Iar noaptea nu s-au reșunat să aprindă lumină și să se găsească a sfădi acolo. Am înțeles că ieșeau scântei. Cine totuși conduce mai departe guvernul? Racul Lebăda și Știuca. Vedem în continuare ce se va întâmpla. Am înțeles că premierul mai rămâne. Cât privește soarta unor miniștri, țapii spășitori va fi decis un pic mai târziu. Rămâne pentru că sunt în echipele Broasca, Lebăda și cum cheamă, Șarpele, probabil. Există comunități care au șantajat că vor
că vor rupe majoritatea parlamentară a PAS-ului. De asta PAS-ul îngroapă, merge înainte în continuare și ne duce pe noi pe toți acolo. Asta este cel mai greu și grav lucru. Mare luptă pentru fotoliul de premier, în timp ce oamenii au început a primi facturile la gaz și sunt speriați pentru cifrele care sunt în factură pentru câteva zile în luna octombrie. Ei acum nu sunt preocupați și n-au fost niciodată preocupați de grijile și nevoile moldovenilor, dar au fost și sunt preocupați de funcțiile lor, de cine și cum conduce, de cine și cum preia și dezvoltă scheme noi și cum se înneacă unul pe altul. Deci vedem ce se va întâmpla, dar e trist. E trist că suntem conduși de o gașcă de incompetenți, impotenți, corupți, dar, cum spun ei, mândri, nu știu pentru cine, pentru că de suferit are întreaga societate. Referitor la compensații pe căldură, pentru că am văzut că se tot manipulează în spațiul public, se aduc diferite argumente. Până în ianuarie 2023, formula va funcționa la fel așa cum a funcționat în anii precedenți. Precizez că 26.000 de familii din Chișinău primesc 40% de la factură, iar această factură a crescut substanțial, respectiv și cheltuielile municipiului au crescut substanțial în acest sens. Formula rămâne neschimbată și persoanele deja în sistem primesc după aceeași formulă fără a depune noi acte. Depun cereri și toate documentele doar cei care sunt integrați în sistem începând cu acest an, adică oamenii noi care se înscriu în criteriile de beneficiari. De ce spun acest lucru? Pentru că, iarăși, guvernul nici până în ziua de astăzi nu ne-a dat o claritate cum vor compensa ei o parte din cheltuieli. Deci să tot bâlbâi pe la televizoare și pe la microfoane și pe rețele de socializare. Suntem în 14 noiembrie și idei nu are nimeni cum vor fi compensate aceste cheltuieli în iarnă. Deci am văzut bâlbâială că 50, că 40. De ce spun acest lucru? Pentru că este important să nu ne dublăm activitățile. Scopul nostru și autorităților centrale este să ajutăm cât mai multă lume. Acum, nu este foarte bine dacă pe unii vom ajuta foarte mult, iar alții vor rămâne fără acoperire. Dar atâta timp cât nu știm ce face guvernul și cum va face guvernul, repet, suntem la mijloc de noiembrie. Vă aduceți aminte de un primar care îi cădea zăpada și-l lua pe surprindere pe la 20 ianuarie. Deci cam asta se întâmplă cu impotența ăștia pe care îi avem la guvernare. Și ce compensații vor primi acei oameni care se încălzesc pe lemne? Tot nu e clar. Cu lemnele, să vă dau un exemplu doar, ca să știți, aici nu foarte departe, avem alocate 35 de metri steri, am vorbit cu unul dintre primari, și 800 de cereri. 800 de cereri și 35 de metri steri. Câte 3 metri, deci cam ar fi 11-12 cereri care pot fi satisfăcute. Deci cereri 800, dar lemne pentru 11 persoane sau familii. Azi vreau să aduc felicitări echipii de la Direcția Juridică. Știu că domnul Ilie Ciban, alături de colegi, au lucrat la un caz care a fost câștigat de Primăria Chișinău. Și anume am întors municipalității un teren care a fost luat prin scheme ilegale, un teren de sectorul Rășcani, în conformitate cu hotărârea Judecătoriei Chișinău din 10 decembrie 2021. S-a dispus anularea contractelor de vânzare-cumpărare a terenului, 3 contracte în total. Hotărârea instanței de judecată a fost contestată, însă menținută prin decizia Curții de Apel din 30 iunie 2022 și încheierea a Curții Supreme de Justiție din 9 noiembrie 2022. Azi, astfel de dosare pentru întoarcerea terenurilor înstrăinate ilegal de la municipalitate mai sunt în lucru și sper că rând pe rând le vom face dreptate, în special cetățenilor, locuitorilor municipiului Chișinău și municipalității. La cât s-au furat în orașul acesta, poate este puțin, dar tare ne bucură astfel de cazuri. Aduc aminte că și clădirea unde este astăzi noua școală Pro-Succes pe care am construit-o, am întors-o municipalității, mai multe clădiri și încăperi, dintre care și cea de pe strada Armenească, terenul de lângă circ și multe alte. Vreau aici să spun că ceea ce face
iarăși guvernarea în raport cu sistemul judecătoresc, cu vetting-ul, pre-vetting-ul, petting-ul și tot așa mai departe pe care îl fac ei, în ceea ce ține de sistemul judecătoresc. Văd că cineva zâmbește. Nu, petting, așa, asta se întâmplă. Deci pun labele lor acolo unde nu le este oala și își promovează doar pe judecătorii docili, cei care execută ceea ce urlă ministrul X sau domnișoara care se plimbă cu Porsche de la Parlament și mulți alții din PAS. Eu cred că au încurcat tare și vreau să atenționez astăzi, poate în premieră. Unii au fugit, astăzi sunt pribegi prin străinătăți. Voi nu o să reușiți să fugiți și o să vă ispășiți vina la propriu. Deci nu este o atenționare, este deci doar o previziune pe termen mediu și v-am spus în particular la unii și vă spun și la toți, terminați să vă bateți joc de instituțiile statului. Bun, sâmbătă am lansat campania de plantare a arborilor și arbuștilor, nu de ghinzi, că nu avem timp să așteptăm să răsară. Apropo, trebuie să vedem ce s-a întâmplat cu ghinzele de anul trecut. Că din câte înțeleg că i-au mai papat niște porci sălbatici pe care mai avem acolo. Dar efortul este bine meritat. Până la sfârșitul lunii vom planta în tot orașul. Nu vom planta pe străzi unde urmează să reparăm trotuarele și străzile. Vom interveni cu lucrările, după care vom planta copaci. Prioritatea este să completăm străzile deja reparate, parcurile renovate acolo unde am curățit arborii vei. Totodată, până la finele lunii noiembrie, în 90 de școli și grădinițe vor fi plantați arbori și arbuști. Mai ales în curțile instituțiilor din sectorul Rușcan și Ciocan, acolo unde au avut loc interpelii în această vară. Doamna Cover, vă rog frumos, foarte succint pe campania de plantare. Bună dimineața, mult stimate domnule primar general, bună dimineața, stimați colegi. Deci și anul acesta Chișinăul a răspuns pozitiv la apelul de plantare, deci în total au fost pe parcursul zilei de sâmbătă plantate circa 17.000 de arbori și arbuști și au participat peste 2.000 de participanți, adică din toate domeniile, direcțiile de profil, școlile de profil, colegiile, voluntari, asociații profesionale, agenți economici și pe această cale aș dori să mulțumim tuturor care s-au implicat. Am plantat masiv în pădurea parc la Izvor circa 11.000 de arbori și 3.000 de arbuști, deci scopul acestei plantări masive a fost asigurarea conectivității habitatelor și deci răspunsul nostru la prevederile tratatelor internaționale care sunt anume în procesul reducerea emisiilor de carbon, asigurarea conectivității habitatelor și reducerea fragmentării habitatelor pentru conservarea biodiversității urbane, crearea acelor locuri pentru recreere a cetățenilor și am ales specii care în scurt timp vor da acest efect dorit. Aici pot să menționez plopul și salcâmul, care au creșteri foarte rapide și dincolo de aspectul peisager și ecologic, mai au și, deci în cazul salcâmului este o specie meliferă care va susține în continuare entomofauna. Pe alineamentele stradale a fost plantat în special platan, deoarece este o specie care, dincolo de calitățile deosebite peisagistice, longevivitate și plasticitate ecologică, are și un lemn rezistent care permite deci să nu fie expus la riscurile de intemperii care în ultimul timp sunt tot mai frecvente pe teritoriul municipalității. Într-adevăr, scopul campaniei
de anul trecut, cum a spus și domnul primar general, este în asigurarea unui Chișinău cât mai verde până în 2035. Scopul evenimentului de anul curent este de a atinge ținta de 60.000 de arbori și arbuști. Pentru săptămâna curentă este planificat asigurarea la 90 de școli și grădinițe cu material săditor, în special vor fi plantate în școlile și grădinițele care au fost afectate cel mai mult de intemperii, ca să asigurăm un mediu propice de desfășurare activităților în aceste instituții. La fel, sunt planificate acțiuni masive în sectorul centru și în sectoarele Rășcan și Ciocana. Pe această cale invităm la fel toți doritorii care vor să-și realizeze și să contribuie ca Chișinău să fie mai verde. La fel, informațiile despre unde pot toate informațiile vor fi oferite pe pagina de Facebook a asociației. Și încă o dată mulțumim tuturor și vă așteptăm ca împreună să contribuim la un oraș verde, confortabil și la un mediu sănătos. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc mult, domnul director. Așa cum am rugat, noi am început plantarea la ora 9:00 în Parcul la Izvor și am fost cu peste 36 de reprezentanți ai diferitor comunități, naționalități, etnii din Republica Moldova. Rog să aducem această lucrare la finalitate, să aibă grijă spațiile verzi cât se poate de bine și, da, ne dorim cu toții pace și prietenie și vă rog frumos să fie una dintre cele mai frumoase ale pe care le are Chișinău. În continuare, urmează să plantăm împreună peste 60.000 de copaci și sper să fim cu toții cât se poate de uniți în această privință și implicați. Raport cu privire la întreținerea infrastructurii rutiere din municipiul Chișinău și pregătirea gospodăriei drumurilor către sezonul rece. Vă rog frumos, domnul Mihalache. Bună ziua, domnul primar! Bună ziua, stimați colegi! Țin să aduc la cunoștință că în săptămâna precedentă, atât de către întreprindere subordonate, cât și de transport au fost executate lucrări de întreținere a infrastructurii drumurilor, au fost executate lucrări în special de către grupul pe obiectivele care au fost asumate în anul curent, conform planului de acțiuni. Vreau să menționez că la ora actuală se lucrează și săptămâna precedentă au fost executate lucrări pe considerent pe strada Saharov, strada Dumitru Rășcanu, de asemenea au fost executate lucrări pe strada Ion Neculce, strada Socoleni, în partea ce ține de trotuare sau zona pietonală. De asemenea au fost executate inclusiv lucrări pe cei ce ține pe acostament, în special pe drumul Băcioiului, au fost intervenții. Nu în ultimul rând vreau să menționez că ne străduim să urmărim starea drumurilor și în zonele, mă refer la zonele de conexiune cu suburbiile, pentru a menține circulabil transportul public și pentru a oferi condiții cel puțin confortabile de deplasare și fără riscuri pentru transportul municipal. Vreau să menționez că au mai fost astfel de intervenții și urmează în continuare intervenții pe toată infrastructura, inclusiv și în zona suburbiilor. În total, de către ex-grup au fost executate lucrări pe drumuri de municipiu Chișinău, în special de asfaltare și de întreținere pe suprafețe de peste 6.500 de metri pătrați. Au fost executate lucrări de frezare, inclusiv pe suprafețe de 4.500 de metri pătrați, pregătiri pentru intervenție în săptămâna curentă. Ne străduim să diminuăm volumele de lucrări executate. În
în scopul de a nu admite pregătiri care ulterior să nu fie finalizate prin aplicarea stratului de asfalt. Ex-grupul, inclusiv și direcția, examinează posibilitatea ca în toate proiectele și zonele șantierilor deschise să fie executate lucrări în ceea ce ține de asfaltare, în cel mai rău caz prin aplicarea stratului de egalizare, pentru a impermeabiliza zona drumului, mai bine zis, zona de fundație a drumului și pentru a nu admite ca pe perioada rece a anului să degradeze lucrările de fundație și în special să nu se infiltreze apa sau mai bine zis precipitațiile în fundația drumului, care ulterior va degrada și va necesita suplimentare intervenții și lucrări de restabilire. De asemenea, vreau să comunic că se lucrează și în întreținerea și reparația canalizărilor pluviale. Se lucrează atât în tronsoanele străzilor unde ex-grupul execută lucrări de pregătire, mă refer la Ion Neculce, Sfatul Țării, strada Braniștii, Dumitru Șcan, strada Lunca Bâcului. Au fost remediate și restabilite grilajele de captare a apelor pluviale. Aceste lucrări se fac preponderent în zonele unde se execută lucrări de reparație. Am avut anterior chiar și unele concretizări. Dacă direcția sau în cadrul lucrărilor executate sub aspect de restabilire carosabilor, revenim sau intervenim la zona pluvială, în infrastructura pluvială, vreau să comunic că în măsura posibilităților și de cele mai multe ori se restabilesc, inclusiv prin lucrări de reparație capitală, atât colectoarele, cât și zonele de captare a apelor pluviale, în special pentru a avea un carosabil practicabil și pentru a nu admite degradări ulterioare a infrastructurii pluviale, care trage după sine și degradarea drumurilor unde au fost executate lucrări. Și totodată vreau să menționez că se restabilesc inclusiv în zona executării lucrărilor, cât și se asigură ca aceste lucrări sau ca aceste captatoare de ape pluviale să aibă o continuitate și o posibilitate de deversare a apelor acumulate în rețeaua municipală de canalizare pluvială pentru a transporta aceste precipitații acumulate în zone prestabilite și în special ne referim la lunga râului Bâc sau în alte zone unde este proiectată și stabilită zona de deversare a apelor pluviale. Vreau să comunic că atenția sporită o avem asupra canalizării pluviale din motivul că intrăm în sezonul rece, în sezonul ninsorilor și ploilor pe parcursul iernii, perioada când este supra-solicitată canalizarea pluvială și din considerentul dat depunem la moment efort pentru asigurarea condițiilor de întreținere și de funcționalitate a acestui sistem, ca pe perioada rece a anului, pe perioada ninsorilor și ploilor, să avem o evacuare suficientă a apelor pluviale pentru a nu admite zonele inundabile cu rețineri sau cu deranjamente în transport, inclusiv în cazul în care se reține apele pluviale pe suprafața drumului perioada mai îndelungată, are un efect negativ asupra infrastructurii unde aceste situații sunt în derulare sau se întind. De asemenea, se lucrează și la instalarea și la restabilirea indicatoarelor rutiere și marcajul rutier, practic, pe tot municipiul Chișinău. La moment se fac lucrări de restabilire a marcajului rutier pentru a avea posibilitatea pe parcursul iernii ca să fie vizibil acele delimitare a zonelor de deplasare a transportului municipal, cât și privat, pe drumurile publice. În tot ce ține de lucrările care se execută de către ex-grupul și de către Direcția Transport, toate aceste întrețineri și inclusiv menținerea vizibilității de deplasare pe drumurile municipale este o prioritate. Au fost sesizări în ultimul timp și din partea Poliției Rutiere cu privire la revizuirea unor măsuri, în special măsuri ce ține de canalizarea și fluidizarea transportului public, misiune care este permanentă la ordine de zi a Direcției de Transport.
Am avut chiar și o ședință recent prin care am solicitat implicarea și susținerea celor inițiative care vin atât din partea Direcției Transport, cât și conjugarea aportului din partea tuturor ca să creăm și să fie vizibil pentru societate și pentru toți cei care participă la trafic că acțiunile sunt îndreptate în fluidizarea și crearea condițiilor mai favorabile. Reieșind de faptul că suntem la moment în preajma sezonului, suntem de acum în sezonul rece, vreau să menționez că au fost executate lucrări de pregătire a infrastructurii rutiere și inclusiv a parcului de utilitare în cadrul întreprinderii municipale Ex-Grupo, și anume, la ora actuală, dispunem în total de 70 de unități care vor fi implicate în întreținerea de iarnă a drumurilor și a aplicării materialului antiderapant pe drumul municipiului Chișinău. Aici mă refer la funcționarea 47 autospeciale și 23 de mecanisme. Aici vorbim despre acele mecanisme care vor fi implicate în încărcare, descărcare și evacuarea acelui volum excedentar de precipitații sub formă de ninsoare. Și, în ultimul rând, în ceea ce ține de antiderapant, vreau să menționez că în stoc, la moment, dispunem de 3500 de tone de amestec. Sunt semnate contracte pentru livrarea 5000 de tone de sare și 6000 de tone de nisip. În baza acestor contracte a fost începută livrarea și depozitarea materialelor în structurile de depozitare ale întreprinderii municipale Ex-Grupo pentru a fi gata de intervenții la prima necesitate în municipiul Chișinău, pe toate drumurile, inclusiv pe drumurile de acces către suburbii. În rest, vreau să mai menționez că în autospecialele care sunt și vor fi implicate în lucrări, la ora actuală sunt utilizate în lucrările care se desfășoară pe drumurile din municipiul Chișinău. Sunt pregătite toate acele extensii care urmează a fi amenajate pe aceste utilitare autospeciale pentru a interveni ulterior cu aceste unități de transport pentru întreținerea drumurilor publice pe perioada de iarnă. Vreau să mai comunic că examinăm posibilitatea îmbunătățirii materialului antiderapant. Au fost supravegheate inclusiv modificate parametri ce ține de granulometria nisipului și toate celelalte elemente necesare pentru a obține o calitate a materialului antiderapant sporită și ne vom strădui să utilizăm mai puțină sare, mai puțină intervenții sau elemente care sunt nocive pentru mediu, mă refer sarea pură, ne vom strădui să o folosim în cantități mult mai mici. În ceea ce ține de celelalte proiecte care le desfășoară Direct de Transport, mă refer la podul Mihai Viteazu, obiectivele 31 august din Alexandru cel Bun, reparația bretelilor de acces pe Bulevardul Dacia și, în ultimul rând, celelalte accese către instituții de învățământ și accesele de pe străzile în proces de reparație în anul curent. Aceste obiective, de asemenea, sunt în derulare, sunt supravegheate permanent și ne străduim ca toate obiectivele să fie deschise și executate lucrări maxim posibil pentru a nu admite ca să avem suprafețe deschise pe perioada rece a anului și pentru a putea inclusiv interveni cu autospecialele și mecanisme de dezăpezire pe perioada de iarnă, când vor fi necesare intervenții operative în toate sectoarele și, nu în ultimul rând, în accesele către drumurile de acces către blocurile de locuit. În săptămâna curentă vom asigura și o vizită la întreprinderile care sunt în pregătire pentru sezonul de iarnă. În condițiile date vom verifica în ce măsură sunt asigurate și respectate normativele de pregătire și, nu în ultimul rând, condițiile de lucru și angajaților la aceste întreprinderi. În linii generale, domnul primar, raportul este finalizat.
Mulțumesc mult, domnul director. Rog pe fiecare să se implice cât se poate de mult acum și la partea de salubrizare, și la partea de plantare, și la partea de pregătire a orașului de iarnă. Vă rugăm frumos să nu ne surprindă nimic pe neprins de veste. Mi-au scris între timp unii jurnaliști, îmi cer scuze că trebuie să fac referință la acest lucru, că nu putem să fim prostiți cam toată lumea așa. Am văzut că Andrei se va duce la liceu, să vă uita că dau cei 4, iar tovarășul Litvinenko face simulări. Deci, ideea este foarte simplă. Cu aceste interceptări și este și un sfat pentru fiecare dintre dumneavoastră, stimați colegi. Iată, astea sunt telefoanele mobile. Nu i-au interceptat nimeni de la est, de nicăieri. Deci, sunt serviciile speciale și paza de stat din Republica Moldova care a făcut acest lucru. De obicei, telefoanele, când mergeți la prima persoană sau la doamna prim-ministru sau la domnul Grosu, se lasă în cutiuțele deci, pregătite pentru aceste telefoane. De obicei, când stați în regim de așteptare, vă puneți parolele pe holuri sau în anticamere, unde există camere de luat vedere. Deci, foarte ușor se fixează parolele dumneavoastră. Atâta timp cât stați, și asta e ceea ce li s-a întâmplat celor de la PAS, cât stau, de exemplu, la doamna președintă o oră, băieții de la serviciile respective vă scanează telefonul și vă fură toată informația. Asta s-a întâmplat, nu este niciun secret, lucrurile în asemenea format se întâmplă nu doar în Republica Moldova, dar este grav ceea ce am văzut și toate consecințele. Deci sfatul este să vă lăsați telefoanele, da? Oamenii dragi, dacă nu vreți ca pozele dumneavoastră intime sau nu știu, textele pe care le transmiteți să fie făcute publice de niște ipocriți. Și da, dosar penal trebuie să existe nu doar pe faptul că au fost sparte telefoanele și cine se face de vină. Eu v-am recomandat, căutați în serviciile speciale, că ei v-au spart telefoanele și v-au furat informația. Iar se face acest lucru deoarece nu știe care din ei să devină prim-ministru. Spânu controlează 16 deputați, Igor Grosu controlează o altă parte din deputați, Dorin Recean și respectiv cealaltă gașcă controlează o altă parte de deputați. Ieri s-au sfădit ca câini, să știți, ca câini, în cacofonie, dar cred că aici la locul ei. Da? Și n-au ajuns la niciun numitor comun. Repet, nu interesează cum va fi gazul mai ieftin, cum va fi energia electrică mai ieftin. Ei se ceartă ca la ușa cortului, între ei, nu știi cum acolo, cine e mai frumos, cine e mai deștept și care e mai bunicel la făcut scheme. Deci, aveți un ministru pentru 2 ministere. Uite, domnul Bolea, astăzi e ministru și într-o parte și în altă parte. Ce vă încurcă să aveți 3 prim-ministri? Dar să fie prim-ministru Spânu, Recean și Grosu, de exemplu. Și gata. Și poate am avea de 7 ori mai mic prețul la gaz, de vreo 3 ori mai mic prețul la energie electrică, măcar așa ca un an în urmă. Vă salut, stimați colegi, și vă doresc o săptămână cât mai reușită și vedeți unde vă băgați telefoanele la propriu. O zi bună și o săptămână frumoasă. O zi bună și o săptămână ușoară. Toate reușitele, colegi. Totul va fi bine. O zi bună. O zi bună.